Varianta scurtă și clar structurată a textului argumentativ pe tema relativității timpului. Text argumentativ. Relativitatea timpului. Definiția cuvântului cheie. Timpul este o dimensiune fundamentală care măsoară succesiunea evenimentelor și schimbarea în lume. Cu toate acestea, el este perceput diferit de la o persoană la alta, în funcție de stările emoționale și de context. În opinia mea, timpul este o noțiune relativă, deoarece nu este perceput la fel de toți oamenii în toate situațiile. În primul rând, starea emoțională influențează puternic percepția timpului. Dezvoltarea argumentului. Când suntem fericiți sau implicați într-o activitate care ne pasionează, timpul pare să zboare. Iar în momente de tristețe sau plictiseală, fiecare minut pare o eternitate. În al doilea rând, motivația interioară modifică felul în care trăim trecerea timpului. Dezvolt argumentul. Atunci când facem ceva din plăcere sau iubire, nu simțim oboseala, iar timpul nu mai are greutate. Raportându-mă la experiența culturală, pot aminti povestea biblică a lui Iacov și Rahela. Iacov a muncit 7 ani pentru a se căsători cu Rahela, dar acești ani i s-au părut ca niște zile, deoarece o iubea. Acest exemplu arată cum iubirea poate relativiza complet timpul. O altă experiență culturală din romanul Ultima noapte de dragoste, Întâia noapte de război, de Camil Petrescu. Reflectă modul în care trăirile afective, emoționale, influențează percepția realității și a timpului. Eliberarea emoțională, detașarea finală de Ela. Raportându-mă la experiența culturală, pot aminti momentul de final când Gheorghidiu simte că nu o mai iubește pe Ela. Această eliberare emoțională aduce o claritate bruscă. Timpul pare să curgă normal din nou. Trăirea afectivă s-a stins, iar percepția devine lucidă, echilibrată. Este dovada că stările afective definesc raportarea la lume și la sine. În concluzie, timpul nu este doar o măsurătoare obiectivă, ci o experiență subiectivă, influențată de ceea ce simțim, dorim și iubim.